Ce te fălești într-o răutate puternice? Fără de lege toată ziua, nedreptate a vorbit limba ta. Ca un brici ascuțit a făcut vicleșug. Iubita-i răutatea mai mult decât bunătatea, nedreptatea mai mult decât a grăi dreptatea. Iubita-i toate cuvintele pierzării, limbă vicleană. Pentru aceasta Dumnezeu te va doborî până în sfârșit, te va smulge și te va muta din locașul tău și rădăcina ta din pământul celor vii. Vedea vor drepții și se vor teme și de el vor râde și vor zice: iată omul care nu și-a pus pe Dumnezeu ajutorul lui, ci a nădăjduit în mulțimea bogăției sale și s-a întărit într-o deșertăciunea sa. Dar eu, ca un măslin roditor în casa lui Dumnezeu, am nădăjduit în mila lui Dumnezeu, în veac și în veacul veacului. Slăvite voi în veac, că ai făcut aceasta, și voi aștepta numele tău, că bun este înaintea cuvioșilor tăi.